Salutare prieteni, eu sunt Dolfiro, alături de Lemon. Au, ăsta ești tu? Pleac. Dar nu știu ce a făcut fratele meu se vede ciudat. Da. Am mai luat un bănuț! Space! Petru, mănâncă în partea sa mică. Hai că vin acum la tine, că știu unde ești. Unde ești? Tocul ăla? Eu eram prin stânga jos, dar acum merg în sus. Acum. Bă, vin încă! Acum află cum te cheamă. În care... Eu? 71. Adică eu acum sunt în colțul din stânga, nu în colț, pe bara din stânga. Și adun bani. Băniet. Eu am level 5. Da? E Sorin ăla. Da. Bă, mă urmărești unul, probo! Ei, numai tu vrei să faci level? Bă. Eu sunt colțul din stânga jos. Mă urmărește unul. Stai că eu încă nu sunt mort. Eu încă trăiesc. Ha. Da. Momentan am 187. Ce? Eu am 187. Hai, dă-mi invite. Da, acum am intrat. Echipa albastră, nu? Bun. Stai, mai întâi trebuie să ne facem mari. Te-am văzut. Da, îs mai mare. Vrei ca să... Hai că ți fac pe tine mare. Hai fugi!
împinge. Bă, vrei să spun cea mai nasoală fază care am pățit-o? Deci aveam steagul. Nu, jucam soccer. Da. Și aveam mingea. Vin doi de-ai mei, mă opresc și mă bag într-unul roșu. Bă, și echipa noastră și era în minoritate, avea și mai puține goluri. Și când aveam și noi ocazia la un gol, bă, vrei să zic cel mai ciudat troll? Ce să mai zic, m-a făcut mare cât porcul. Ce? 260 ceva. Și da și... Stai un pic. Ce? Viața Petru! Dar nu poți, că suntem pe timp. Hai în colț. Dacă nu vin și... Eu am 400. Hai că-ți dau eu ca să te faci de mare. Bă, da, poți să te shift. Bă. Ai venit, dă-te. Du-te în colț. Dacă n-ai dat fail, ai dat cel mai mare fail din lume. Și du-te așa, tot în jos. Tot așa în jos. Nimeni nu trece de mine! Nimeni nu trece! Gata! Ame! Ești prost sau te faci? Bă! Bă, vină încoa! Petru, vin aici! Te și mănâncă-l! Și am câștigat! Oh, și un chest! 14! Da? Dar eu îmi pun aici acum un skin. O las pe asta originală. Stai! Așa, eu am trimis skin-ul. Acum aștept. La ce? Capture de flag? Haide.
m-a spawnat fix lângă Ditamai. Cred că e cel mai mare ăla. Salut, ce faci? Bine, mănânc. Așa, vrei să jucăm? Da, ne-am mâncat. Hai că asta a fost tot pentru acum. Ne vedem tura viitoare și abonați-vă la canalul lui Lemon. Hai, îl găsiți în descriere. Pa!